Bun venit, dragilor! Astăzi o să facem o altă oră. După cum ați văzut și în documentația care v-am pus-o la dispoziție, există și varianta în care trebuie să facem determinări ale mărimii filetelor, a diametrelor filetelor. Și pentru asta ați observat dumneavoastră că se folosește micrometru de filete. Trebuie să ținem cont de faptul că în momentul în care începem să facem astfel de determinări, există mai multe motivații pentru care voi putea folosi sau va trebui să folosesc acest micrometru de filete. Ideea de bază a acestei lucrări este să învățăm să verificăm corespunzător ce înseamnă să verificăm un astfel de filet. În momentul în care vom genera un filet, trebuie să știți că el poate fi de mai multe forme. Ideea de bază a acestora pornește, sau verificarea acestora, pornește în momentul în care vreau să fac o verificare strictă, o supraverificare prin control statistic și când o voi face prin control statistic, mă voi raporta la acest instrument banal. În mod normal, execuția filetelor, probabil că vă aduceți aminte de la mașină, că filetele au diferite forme, fie că sunt, uite că mă trădează markerul ăsta, fie că sunt forme elicoidale. Atenție! Nu ăsta este modul în care se va fi desenat un filet la desenul tehnic. Sper că ne aducem aminte, da? Fie că este un filet trapezoidal. În funcție de destinația acestuia și de ceea ce mă interesează, voi avea nevoie să măsor aceste filete. Cum vom face acest lucru sau din ce cauză facem acest lucru? Trebuie să ținem cont de faptul că filetele se obțin în mai multe moduri. Cel mai simplu mod de a obține un filet exterior, îl știm poate cu toți, este să folosim filiera și tarod. În momentul în care folosim instrumentul filieră și tarod, vom înfileta un material mai dur pe o bară, un fi de metal și va genera un filet cu un anumit pas, cu o anumită înălțime, în funcție de ce fel de filieră avem noi acasă sau dacă e pe interior, în funcție de ce fel de tarod avem noi acasă. Dacă e să mergem un pic mai departe, dincolo de această zonă, va trebui să ne ducem, bineînțeles, către execuția filetelor pe strung. Datorită cutiei de avansuri și filete, putem să generăm, datorită mecanismului strungului, putem să generăm de asemenea cu cuțitul de strâng astfel de filete. Și a treia metodă și cea mai simplă și cea mai utilizată, cu productivitatea, bineînțeles, cea mai mare, este prin deformarea plastică a acestora. Practic, imaginați-vă că aveți o tijă de metal care intră între două bacuri și printr-o presare cu putere mare se va deforma plastic materialul, acesta rezultând sub formă de tijă. Spuneam că sunt mai multe tipuri de filete, le cunoașteți de la organe de mașini. Vă aduceți aminte că erau filetele trapezoidale, erau filetele de tip Whitford și tot așa. Da? În momentul în care voi avea nevoie să fac o măsurătoare pe un filet, va trebui de aici încolo să iau în calcul acest aspect. Să pot să-l măsor. De ce? În momentul, la momentul la care voi executa filetul, ținem cont de faptul că unde să mergem? Ținem cont de faptul că pe filet, în momentul în care execut filetul, acesta poate, datorită unor probleme de vibrații ale mașinii, de uzură a bacurilor, de presiune inconstantă pe bacuri, să genereze diverse probleme. Metoda cea mai simplă de verificare a filetelor este, atenție mare, repet, acesta nu este un filet în desen tehnic, este în scop didactic. Da? Ideea de bază e că atunci când voi avea un bac care va face presarea, filetul în speță, da? Printre cele două, să vedem dacă ne ajută o altă culoare de pe aici, ne ajută, se pune un fascicul de lumină verde. De obicei se folosește fasciculul de lumină verde, nu știu dacă ați sesizat, sau roșie, dar mai nou este verde, datorită lungimii de undă a luminii.
Ideea de bază este că dacă, a percepției ochiului, dacă lumina trece între cele două și nu sunt perfect copiate unul de altul, atunci se trece la măsuri corective, se merge pe partea de control al calității, se merge în control statistic, se merge în control pas cu pas și o să vedem exact cum se generează partea aceasta de control. Problema este că la anumite loturi, în funcție de metricul filetului, în funcție de numărul de lot, tot ce avem noi de făcut, avem nevoie să facem și supracontrol. Este acel control pasiv rezultat în urma unei metode aplicate prin control statistic. Dacă ne referim la partea de control statistic, putem să aplicăm diverse metode în cazul acesta. Cele mai dese metode întâlnite sunt diagramele de tip Pareto și diagramele de tip histogram. Când vorbesc de tip histogramă, trebuie să țineți cont de faptul că în momentul în care mie îmi rezultă un număr de X filete, un număr fix de X filete, diagrama histogramă va trebui să arate sau să fie împărțită sub formă de clopot al lui Gauss. Și ăsta este momentul în care voi avea nevoie ca majoritatea dimensiunilor filetelor mele să se afle aici și nu cumva să fie în zona asta. Ca să pot să verific acest aspect, va trebui ca prin control statistic, și vă spuneam, în funcție de numărul, mărimea lotului, de la un număr de lot aleatoriu la un alt număr de lot, să fac verificarea acestor filete. În momentul în care voi face această verificare, va trebui ca eu să măsor diametrul filetului. Cum fac eu această determinare? Pentru că este important. Vedeți dumneavoastră, știm dinainte că fiul sub nicio formă nu este egal neapărat cu metricul. Metricul unui filet, acel M8, M10, M cât o fi el de șurub, va fi de fapt și de drept calculat. Atenție, desenul este, vă spuneam, în scop didactic, nu este în scop tehnic. Filetul în scop tehnic, o să spuneți voi așa cum se face. Da? Se va face calculând, având în vedere faptul că ar trebui ca eu elicoidal să vin cumva cu filetul de o zonă de genul ăsta, calculând distanța de la un gol până la un plin. Da? Eu voi face această distanță de aici până aici. Asta va fi de fapt și de drept realmente filetul meu. Pentru că dacă ar fi să mă raportez la fi și să măsor de aici până aici, asta de fapt n-ar face altceva decât să fie diametrul maxim al barei care l-am avut anterior. Ori metricul se calculează de la gol la plinul, neapărat metricul, dimensiunea filetului se calculează de la gol la vârf. Ăsta este momentul în care va trebui să faceți și dumneavoastră determinare. Mai exact, să presupunem că avem un astfel de filet. Instrumentul de măsură pentru acest filet, am să încerc să mă apropii, este un micrometru. Ce observați dumneavoastră, vă rog frumos, este că acest micrometru este gol pe tijă cât și pe nicoval. Observați iarăși că avem gradațiile, așa cum învățat la micrometru normal, atât pe partea superioară și inferioară, cât și pe tambur. Tot în această cutie, la acest micrometru, se regăsesc câteva, unde să punem noi, cale, care din momentul acesta va trebui să le verific și să văd care vor merge și care vor putea să măsoare, să intre în acest șurub al meu. Primul lucru care mă interesează este să știu
care este pasul filetului meu. Presupunem că nu suntem în hala de producție, în scop de cercetare, l-am primit cadou, nu știm ce este cu el, trebuie să vedem și noi care este pasul filetului meu. Când vorbesc despre pas, mă raportez, sper că nu am luat pe cel care da? Cel care nu scrie, mă raportez efectiv la a prinde două goluri sau două vârfuri. Da? Și asta este momentul în care eu de aici până aici o să-mi stabilesc un gol și un plini, să mai spune lui, înălțimea pasului complet. Cu alte cuvinte, popular vorbind, eu ca să pot să-mi verific pasul, iau de la un punct la altul și văd exact ce pas am eu pe această zonă. Există două variante în care pot să-mi verific pasul. Una este cu ajutorul unui șubler, empiric, verificăm, ne dăm seama cam care este pasul, după care din trusa de cale al micrometrului o să ne alegem calea care corespunde cu pasul nostru și o să putem face determinarea. Un alt fel de a face lucrul ăsta este cu ajutorul unei lere. Lerul ler, nu e cel de la colindat, este un instrument banal de control calitativ. Știam noi că sunt controluri cantitative și calitative. Calitativ este prin comparație și ăsta este momentul în care îmi aleg, în funcție de pas, îmi aleg o leră și pot să verific dacă lera calcă perfect pe filet. În cazul nostru se vede că aceasta calcă perfect pe filet. Dacă mi-aș fi ales, și asta este un pas de 3, dacă aș fi ales, să spunem, un pas de 6, observați dumneavoastră că nu prea calcă pe filet. Și asta e momentul în care voi alege din trusă. Să vedem cum reușesc să... metricul de 3 care mă interesa și voi alege aceste cale de măsură, li se spune, mă rog, sunt mai degrabă parte componente pe micrometru, sunt identificate ca și calibre, calibre de măsură, părți componente ale micrometrului special destinat măsurării șurubului. Acestea vor fi puse în cazul micrometrului nostru, pe de o parte, vârful în partea ce se va roti, pentru că trebuie să se învârtă în jurul axei sale, el are corp magnetic, astfel încât să stea la locul lui și să se învârtă odată cu tamburul de măsurat. Iar calibra statică va fi pusă în partea din spate. Acum, voi merge pe o spiră Partea frumoasă este că nu trebuie o spiră un pic mai mică. O să punem un pic de pauză ca să pot să focalizez acolo. Am pauză pe asta? Nu știu ce este pauză. Nu știu.